Să dăm drumul la o înregistrare pe YouTube. Haide, bebe, hai, te duci? Așa, hai că, uite, vezi, facem și... Ne jucăm cu nisipul. Acolo e Herning Center-ul. Asta vrea acum să dea pe bicicletă, mă crezi? Vede pe ăștia și gata. Hai, Selena, haide. Îmi place că nisipul ăsta e bun de ăsta, e de mare, știi? Sus, baby, sus, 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 sus. Lasă-mă. Lasă că bagă un pic de nisip, îi trece. O mai băga la nisip de s-a săturat. Și ce să-i fac? Ce-ai făcut? Te-ai băgat în gură? Nevoie. Caca, caca, nevoie. Hai, Lana. Haide, Lana. Bravo, Lana. Îi place la vagabanda mea.